Salut și bine am găsit la un nou episod pe acest canal. Știu că nu m-am postat de ceva vreme. Pentru că a fost școală, acum am vacanță, dar nu am avut chef să mai filmez alte chestii. Facem un episod de Minecraft Lite. Să începem. Acum așteptăm să încarce asta. Bun. Și sper că skin-ul meu nou, pentru că așa. Ce naiba? De ce? E un ăsta aici. În fine, nu contează. Nu contează. Nu știu, nu facem deocamdată survival, vreau doar să mai vorbim și cam atât. Să vorbim, știți? Pentru că deocamdată nu mă apuc de nimic așa pe bune, nu pe bune, Doamne, pe survival, chestii cu Aida sau cu Ionuț, cum a fost pe viitor, nu. Deocamdată s-au putea de seară sau mai târziu sau mâine să filmez cu Ionuț, Aida, poate, numai dacă vor ei. Și numai dacă mi se încarcă telefonul ăsta, că se încarcă foarte, foarte greu, dar are baterie. Dar ține bateria foarte, foarte mult. Ca să știți de ce nu m-am apucat de YouTube. Am vrut să mă las de tot de YouTube, deci de tot. Deci de tot am vrut să mă las de YouTube. Și am zis, bă, hai că nu mai mă las de YouTube. Mai bine să nu mă las, că nu știu, am ajuns la o sumă foarte mare. Dacă aș ajunge la 100 de abonați, probabil v-aș face la... Dacă scrie cineva comentarii și e un canal de gaming, o să vă fac promovare numai dacă strângem 100 de abonați. Bun, cam acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un like și ne auzim data viitoare. Pa, pa!